50 stânga 6 pe cocoașă, închide 50 stânga 5, 50 pe stânga, dreapta stânga 1, 50 pe stânga, dreapta stânga 1, deschide 5. Cu dreapta 1 pe zăpadă, posibil. Dreapta 1 pe ud. 10, dreapta 4 minus 20. Dreapta 4 minus 20. Dreapta 5, varsă ține 200. Stânga 6, mascat 50. Atenție, stânga 6, imediat stânga 1, atenție la frână. Stânga 6, imediat stânga 1, atenție la frână. Plus dreapta 1. Dreapta 1. 20, dreapta 6, mascat. În 10, atenție, capcană, stânga 4 cu stânga 1. 10, dreapta 1. 50, dreapta 6, haide, 50, dreapta 6, 20, dreapta 4 minus, 10, stânga 4, 20, stânga 1, 10, stânga 4, 20, stânga 1. Dreapta 6, 50, dreapta 1. Dreapta 6, 50, dreapta 1. Plus dreapta 6, ieșim în DN, atenție la prag. Dreapta 3 lung, pune boost, dreapta 3 lung, lung, deschide 4. Plus dreapta 4 interior, stânga 6. Plus dreapta 4 interior, stânga 6. 100, șerpuit, termin stânga 3 lung, ține, nu tăia la ieșire 20. Stânga 3 lung, nu tăia la ieșire 20. Dreapta 5 scurt, interior pe cocoașă cu stânga 6. Dreapta 5 scurt, interior pe cocoașă cu stânga 6 în 10. Dreapta 3 nu tăia, deschide 5, ține sigur cu atenție. 20, dreapta 5 minus, imediat dreapta 4 interior, 10, dreapta 6 sigur, 80, cu dublă atenție, dreapta 3 scurt interior pe bile în față, dreapta 3 scurt interior pe bile și ud în față. Dreapta 6, stânga 6, stânga 4 deschide 5, plin 20, 4 deschide 5, plin 20, cu stânga 6 scurt 50, stai, dreapta 3 nu tăia, pentru dreapta 4 nu tăia, dreapta 3 nu tăia, pentru dreapta 4 nu tăia, imediat stânga 4 nu tăia pe pod, imediat stânga 4 nu tăia pe pod, cu dreapta 5 scurt la puțe, cu stânga 6, cu dreapta 6, cu stânga 5 plin sigur interior 80, atenție, stânga plin sigur interior 80, atenție, stânga 4 minus, închide pe pod 200. După cocoașă, stânga 1 lung, nu tăia, intrăm pe AC, pune 3. Stânga 1 lung, nu tăia. Cu dreapta 1 nu tăia. 30. Stânga 1 lung. 30, stânga 1 lung. De ștergător. 100, calm. Dreapta, stânga, dreapta 1 nu tăia. Stânga, dreapta 1 nu tăia. Atenție, ud. Stânga 1. Stânga 1. Dreapta 6, 50. Mai dă de șergătoare. Dreapta 1 pe nisip. Stânga 5, scurt 50, stânga 1 nu tăia. Stânga 1 nu tăia. Mergi mai curat. Dreapta 5, 10, dreapta 1 șanț, 10, dreapta 1 șanț. Stânga 1, 30, dreapta 1 lung. Bile. Dreapta 1 lung. Cocoașă, stânga 1.
Dreapta 5, stai pentru dreapta 1. Stânga 1. 80 stânga 1. 10, stai pe dreapta 4, lung, închide 10, 3, nu tăia. Închide în 10, 3, nu tăia. 50. Stânga 6 la balustradă. Stai pe dreapta 5, pentru dreapta 5 scurt plin. 30 stânga, pentru dreapta 5 scurt plin. 30 stânga 5, imediat dreapta 3 pe pod. 30 stânga 5, imediat dreapta 3 pe pod. 20 stânga 1 pe bile, nu tăia. Vezi la stânga aici că ai buz mare, stânga 1 pe bile, nu tăia. Plus dreapta 1. 50. Cu stânga 1, imediat dreapta 1 pe bile. Închide ștergătoarele. Imediat dreapta 1 pe bile. 10, stai pentru stânga 4 plin 80. Cocoașă stânga dreapta 6 30. Cocoașă stânga dreapta 6 30. Cu dreapta 5 plin 50. Cocoașă pe dreapta 6 plus stânga 6 ață. Cocoașă dreapta 6 cu stânga 6 ață. Cu dreapta 6 scurt, imediat, stânga 5 ține la balustradă, apă. Cu stânga 5 ține la balustradă, apă, 30. Dreapta 5 scurt, atenție, interior plus stânga 6 cu atenție. Cu stânga 6 100. Stai pe dreapta 6 plin până la braz, închide 4 minus, nu tăia. Închide 4 minus, nu tăia. 10 stânga 3, nu tăia. 10 stânga 3, nu tăia. Cu dreapta 5 interior. Dreapta 5 interior, cu dreapta 5 minus, cu atenție, 50, dreapta 3 scurt, nu tăia, închide. Dreapta 3 scurt, nu tăia, închide. 10, stânga 3 lung pe rotund, posibil zăpadă. Stânga 3 lung pe rotund, ud. 10, dreapta 3 închide cu minus. 10, dreapta 3 închide cu minus. 10, stânga 5 plus dreapta 6. Stânga 5 plus dreapta 6 cu stânga 6. Imediat dreapta 3, 2, nu tăia bolovan. Imediat în față dreapta 3, 2, nu tăia bordură. 10 stânga 3 scurt. Ud, 20 stânga 2. 20 stânga 2 uscat. 200. Dreapta 3 scurt în față la semn. Dreapta 3 scurt. Cu stânga 5 masca la balustradă 80. Cu stânga 5 masca la balustradă 80. În capă dreapta 3 cu atenție, nu tăia la semn. 20, stânga 5, nu tăia cu prag, plus dreapta 4 scurt, nu tăia. Plus stânga 6, dreapta 6, sare cu atenție. Plus stânga 6, plus cocoșă, dreapta 6, interior sigur. Imediat stânga 5 minus la balustradă. Plus dreapta 5 nu tăia, 30, dreapta 4 minus, minus la semn. Interior stânga 5 scurt. 10 stânga 6 închide 2 la izvor. 10 stânga 6 închide 2 la izvor. 30, dreapta 2 nu tăia. 10, dreapta 3 nu tăia. Stânga 4 plus dreapta 4 interior mult 100. Dreapta 4 interior mult 100. Pe stânga 6 închide 5 în 10. Dreapta 3, atenție, interior nu tăia. Stânga 6, 10, stânga 5 ține. Imediat dreapta 5 ține, interior nu tăia, pe final prag. Cu stânga 5 minus. Cu dreapta 4 nu tăia, cu stânga 5. 10, dreapta 5 cu groapă după pod, imediat stânga 5. Cu dreapta 5 taie, sigur, cu dreapta 6 taie, stânga 6. Stânga 6 scurt, imediat dreapta 4 nu tăia cu stânga 5. Dreapta 4 nu tăia cu stânga 5. 10, stânga 6. Cu dreapta 6 sigur mascat ține. 20, stânga 5 plus stânga 6. Imediat dubla atenție, dreapta 5 închide 5. Minus pe pod plus stânga 6. Plus stânga 6 în dreapta 5, în stânga 4 în față. 10, dreapta 5 interior sigur. 10, stânga 5. Imediat dreapta 5 ține mult 200. Imediat dreapta 5 ține mult 200.
La cabană stânga 5, nu tăia. La cabană stânga 5, nu tăia. Cu dreapta 6, cu stânga 6. Stânga 5, nu tăia. Cu dreapta 6. Cu stânga 6, cu dreapta 6 scurt. Cu stânga 6, atenție, imediat dreapta 3. Imediat dreapta 3. Plus cocoașă pe dreapta 6. Cocoașă pe dreapta 6. Stânga 6 lung, stai, închide pe final 150. Închide pe final 150. Cu dreapta 3 plin la semn, cu stânga 6 pe cocoașă. Dreapta 3 plin la semn, stânga 6 pe cocoașă 100. Stânga 5 scurt, plus dreapta 6 plus stânga 6, cu dreapta 4 interior, atenție. Dreapta 6 cu stânga 6, cu dreapta 4 interior, atenție. Cocoașă stânga 4 plin interior. Cocoașă stânga 4 plin interior. Dreapta 6. Dreapta 6. 20, dreapta 6, 30, stânga 4 la balustradă, imediat dreapta 5 interior. Stânga 4 la balustradă, imediat dreapta 5 interior. 10, stânga 4 scurt cu dreapta 3. Stânga 4 scurt cu dreapta 3. Ut cu stânga 5 pe pod. Cu stânga 5 pe pod 80. Cu stânga 5 scurt interior, taie, imediat dreapta 4 scurt taie. Imediat dreapta 4 scurt taie. Cocoașă pe dreapta 6, închide 5. Cu stânga 6 în 10, închide 5. Cu dreapta 5 interior mult, cu stânga 4. Dreapta 5 interior mult, cu stânga 4 la semn. Stânga 4 la semn 200. Dreapta 6, stânga 6, închide, taie pe final cu dreapta 6. Stânga 6, închide, taie pe final cu dreapta 6, 20. Cu dreapta 6, 20, cu stânga 4 la puțe, cu atenție. Imediat dreapta 3 taie. Imediat dreapta 3 taie. 50 dreapta 6. 100 cocoașă pe stânga 6 plin sigur. Cu cocoașă dreapta 6 plin mascat sigur 100. Cocoașă dreapta 6 plin mascat sigur 100. Atenție dreapta 5. Imediat stânga 5 cu dreapta 4 interior. Dreapta 5 imediat stânga 5 cu dreapta 4 interior. În 10 stânga 4 minus 100. Stânga 4 minus 100. Stai pe dreapta 5 lung, închide pe final cu stânga 6 cu dreapta 6. Închide pe final cu stânga 6 cu dreapta 6, imediat stânga 3 după dreapta 6. La semn stânga 3. 3. Dreapta 6 30. Stânga 5 interior mult cu dreapta 6, închide 5, nu tăia. Cu stânga 6 în fund de pantă, stai, nu tăia, în fund de pantă, stai, stânga 6, închide pe final sigur, cu dreapta 6 pe final, cu stânga 5 minus interior, cu stânga 5 minus interior acolo în față, plus dreapta 5, nu tăia cu groapă, pe cocoașă cu stânga 6, nu tăia groapă. 10, ține dreapta 5 minus 20, cocoașă, dreapta 5, imediat stânga 4 interior mult, imediat stânga 4 interior mult pe 10. Stânga 4 interior mult pe 10, cu stânga 6 pe cocoașă sigur, cu dreapta 5 varsă interior mult, 50 stânga 4 pe pod cu atenție. Stânga 4 pe pod cu atenție. Aici 80, dreapta 4 închide 3 rupt, imediat stânga 4. Imediat stânga 4, 200. Încapă dreapta 4, închide varsă tare, atenție cu pod 50. Dreapta 4 închide, varsă tare, atenție cu pod 50. Cu stânga 6. 10 dreapta 6. Stânga 6 pe cocoașă, dreapta 4. Cu stânga 6 scurt la dreapta 4, stânga 6 scurt 100. 100 stânga 5, imediat dreapta 5 minus pe pod. Stânga 5, imediat dreapta 5 minus pe pod. 30, ține interior pe stânga 1. Hai, pune gaz, pune gaz. Dreapta 5, scurt, nu tăia. Dreapta 1, nu tăia. Nu tăia. Cu stânga 3. Haide, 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 haide. Cu stânga 3.
le-am rupt la aia alea. Are ceva? Ce ai avut, mă, la final acum?